Bun găsit! 18 litri de alcool pur pe cap de locuitor. Atât consumă moldovenii anual, potrivit datelor Organizației Mondiale a Sănătății, plasând astfel Moldova pe primele locuri la nivel mondial. Statisticile sunt alarmante și în rândul minorilor. Actualmente, fiecare al 6-lea minor consumă băuturi alcoolice permanent. De ce stăm atât de prost la acest capitol și ce face statul, dar și întreaga societate pentru a schimba lucrurile spre bine în țara noastră? Discutăm cu invitații mei din studio. Este vorba despre Victor Ianovski, psiholog la dispensarul republican de narcologie, și Iurie Groșin, manager al proiectului Pas cu Pas în cadrul unei clinici medicale private din Chișinău. Bună seara și bine ați venit la emisiunea actuală. Bună seara. Domnilor, de ce credeți că țara noastră a ajuns să-și câștige așa o reputație negativă pe plan internațional? Domnule Ianovski. Deci vreau să zic că de fapt această problemă, deși există în societate, da, poate societatea, să zicem, această problemă nu este pe prim plan, deoarece este promovată și cultura consumului de alcool. Da? Și respectiv, cât adolescenții, atât și maturii se antrenează. Ba mai mult ca atât, se vehiculează că istoric, da, țara noastră era țară consumatoare de alcool. Dar pericolele care există și în special alcoolul care se consumă acum la moment, da? Alcoolul, să zicem așa, produs cu niște substanțe sintetice, chimice, provoacă o dependență foarte rapidă. Deci asta inclusiv poate fi una din cauze. Plus la asta că consumul de alcool în unele familii chiar se promovează. Pentru a exclude apariția dependenței, da, părinții îi dau copiilor să servească câte puțin vin sau bere, da, ca ei să nu consumă abuziv în societate. Dar atunci când ies în mediu, ei văd că oriunde, la oricare ghiretă, poți procura acest alcool și asta este acea substanță care îi însoțește pe adolescenți foarte des la diferite petreceri, manifestări și așa mai departe. Adică meciuri de fotbal, nu știu, altceva. O țară care se declară 97% țară creștină, iată că este în același timp pe primul loc în lume la consum de alcool. Domnule Groșin, cum credeți, pot merge împreună creștinismul și alcoolismul? Deci, cu adevărat, este și o contrazicere, da, ce privește creștinismul și alcoolismul. De atât că alcoolismul este o dependență. O dependență de substanță de drog. Atunci când creștinismul presupune dependență față de Dumnezeu. Conducerea prin Duhul Sfânt, prin cele 10 porunci, da, tu ești condus. Practic, viața este supusă Domnului. Și creștinismul nici de cum nu promovează stări prin care tu aș putea să-i devii o abuză pentru altcineva, să aduci suferința în viața altora. Dimpotriva, creștinismul promovează dragostea față de apropiatul tău. Dar interesant, căci când vorbim despre alcoolism, sunt deja constatate prin sociologi aceste fapte, că când o persoană ajunge să devină un alcoolic, persoana aceasta aduce suferință în viața până la 16 persoane în jurul său. Vă închipuiți, da? 16 persoane. Membri a familiei, prieteni, părinți, oameni care stau cu tine la lucru. Atunci când te urci în stare de ebritate la volan, nici nu presupui câtă suferință poți să aduci cuiva, celui care n-a făcut alegerea greșită. Deci, ce privim abuz de alcool, da? De aceea, alcoolismul este nu altceva decât un abuz, da, de toată societatea, de răbdarea societății. Este promovarea unui mod în care tu disprețuiești apropiatul său, în care tu apoi vei aduce multă suferință și nu-și dai seama de consecințe care pot veni nu numai în viața ta proprie, și în viața celor care îți sunt dragi. Oamenii, la rândul lor, spun că băutura, vinul este sângele Domnului. Ce le-ați spune în așa caz? Înțelegeți? Când este vinul sângele Domnului? Da, este sângele Domnului. Interesant că, cu adevărat, Sfânta Scriptură ne lămurește despre consum de alcool, dar alcoolul, deci, înainte se folosea ca și un tratament. Mai mult ca și un tratament. Noi știm că medicina folosea alcoolul
chiar atunci când nu era descoperită anestezie, deci alcoolul era consumat ca și o anestezie, chiar pentru intervenții chirurgicale. Dar care era pericolul? Deci un abuz de alcool, deci supradozaj de alcool, tu trebuia să aduci pacient la starea precomatoză, ca el nu se mai simte durere atunci când trebuia să fie făcută o intervenție chirurgicală, să spunem, da? Deci starea precomatoză. Dar până atât de periculoasă starea aceasta este că poți să-l scăpi pe pacientul în stare de comă din care nu mai poți să-l întorci. Înțelegeți, da? Deci vorbim că alcoolul a fost în secolele trecute folosit ca și leac, ca și medicament pentru anesteziologie. Apoi vorbim despre faptul că alcoolul se consuma pentru careva stări când aveai probleme cu destinația, da? Când, deci, aciditatea, digestie. Deci aciditatea este mai scăzută, da? Atunci puteai să iei un picuț de vin pentru digestia mai reușită, mai bună. Deci și alte domenii unde cu adevărat puteai chiar în sensul a dezinfecta apa. Deci se lua atunci când apa nu era atât de bună, să spunem că se lua din râuri, da? Din fântâni unde nu era ea atât de bine purificată, se lua și se mai adăuga un pic de alcool atunci când trebuia un picuț ceva, da? Să o preface apa aceasta și cele majore, deci bacterii care aș putea să provoace o infecție care duce la deriglări, da? Atunci și se adăuga doar un picuț de acest alcool pentru careva scopurile ziditoare. Dar am ajuns la ceea că folosirea alcoolului în starea așa mai purifică, mai curată și în dozele mai mari deja aduc foarte mari probleme de care noi nu le realizăm. Și s-a făcut și cercetări, deci biologic, cum afectează alcoolul corpul uman în sens negativ. Vreau să revenim să discutăm despre ziua vinului care a trecut, iată că ieri s-a încheiat și a durat 3 zile în Republica Moldova. În data de 2 octombrie, Republica Moldova a sărbătorit Ziua Internațională fără alcool, iar de pe 3 pe 5 Ziua Națională a vinului. În ziua de 2 octombrie a trecut parcă pe neobservate, sau cel puțin mi-a creat mie așa o impresie. De ce, domnule Ianovski, credeți că moldovenii sunt mai puțin interesați de o zi fără alcool? Și ce mesaj transmite ziua vinului oamenilor în societatea noastră? Deci mai puțin interesați sunt în primul rând din faptul că fiecare din societate consideră că el nu va deveni dependent de alcool și în special combaterea abuzului de alcool este pentru acele persoane care sunt dependente deja de alcool. Cei care, cum zic moldovenii, da, consumă în măsură și în limite, nu au nevoie ca să prevină, să combată acest flagel al societății. Respectiv, da, iarăși ne reîntoarcem la cultura consumului, da, pentru că mulți mizează, da, și politica statului în special promovează cultura consumului, poate neconștientizând că între asta este pericol ca să fie antrenați cât mai mulți oameni în consum. În consecință care va duce la dezvoltarea acestei dependențe în rândurile populației. Pentru că populația noastră este, să zicem așa, vulnerabilă, da? Genetic predispusă spre această afecțiune, ca și alte națiuni. Adică această monedă... Având în vedere această vulnerabilitate din societatea noastră, ce mesaj credeți că transmite ziua vinului oamenilor care se confruntă cu dependența alcoolică sau care sunt la o etapă anumită? Cred că mesajul este ca să consume, da, băuturi spiritoase de calitate și nu surogaturi care provoacă aparent, da, dependență, cum zic unii, că este din cauza vinului necalitativ sau băuturilor spiritoase necalitative din cauza unor surogate. Dar de fapt nu este cauza în surogate, da? Ci este cauza în antrenarea în consum. Adică poți să consumi, să zicem, nu neapărat în fiecare zi ca să devii alcoolic. Poți să consumi sau să te îmbeți criță o dată în lună. Și asta deja este o problemă.
deja putem vorbi despre dependență. Da, putem vorbi despre o cultură de consum al alcoolului? Deci, din punct de vedere narcologic, da, adică a specialiștilor din domeniu, considerăm că este inoportun să vorbim despre cultura consumului. Deci, exact așa cum am putea spune că cum putem să consumăm o substanță toxică, otrăvitoare, alcoolul este o substanță toxică și otrăvitoare. Adică, haideți să ne învățăm să consumăm substanțe toxice. Da? Sau cultura consumului de heroină. E echivalent. Adică ar fi același lucru, pentru că alcoolul tot este drog. Numai că alcoolul este legalizat și heroina nu este legalizată. Heroina provoacă o dependență foarte rapidă, alcoolul provoacă o dependență mai lentă, adică este nevoie de mai mult timp. Dar ca efect, ca acțiune, provoacă aceleași consecințe, aceleași efecte. Și eu cred că nu ar fi corect să vorbim despre cultura consumului de alcool. Pentru al 13-lea an consecutiv are loc Ziua Vinului în Republica Moldova. Domnule Groșin, având în vedere faptul că din Piața Marii Adunări Naționale ieri sau azi dimineața au fost colectate 120 de tone de sticle, deșeuri, putem vorbi de cultură a consumului de alcool în țara noastră. În acești 13 ani putem vorbi despre o schimbare spre bine? Eu aș spune așa. Noi vedem două fapte care nu putem nega. Din prim fapt, că ce privește consumul alcoolului pro persoană, dumneavoastră ați numit aceasta, da, 18 litri pro decalitri pro persoană, da? Deci, și tot atunci noi suntem lideri ce privește consumul alcoolului. Dar dacă luăm alte datele, vorbim despre nivel de trai, despre venit pro persoană, noi suntem ultimii în Europa. Deci, câștigăm cel mai puțin din țările europene. Și eu cred că aici noi putem face o legătură. Mulți nu înțeleg legătura aceasta. De atât că persoane care dezvoltă alcoolismul și dezvoltă dependența de alcool vor deveni o frână puternică pentru toată societatea și vor ține dezvoltarea societății. De atât că bani enormi se dau pentru tratamentul acelor 60.000 care sunt persoane care sunt luate la evidență, numai oficial, care sunt luate la evidență și au trecut cel puțin o dată prin tratament. Deci, de alcool. 2 miliarde de lei se vehiculează că se cheltuie pentru... Da, consecințele alcoolului, da? Deci, 2 miliarde de lei. Acum uitați-vă, interesant, căci oamenii cei care consumă alcool nu-și dau seama că ei vor deveni o frână puternică a dezvoltării acestui stat, unde noi promovăm totuși dezvoltarea statului. Noi spunem, noi dorim să intrăm, să facem partea componentă din Europa, ca să trăim mai bine. Dar dimpotrivă, când promovăm alcoolism în țară, atunci noi promovăm o frână și degradarea țării. Noi frânăm orice dezvoltare. De atât că alcoolismul este foarte greu de tratat, mai ales poate vom numi că alcoolismul, dependența de bere, care este mult mai puternică decât alcoolismul față de alte substanțe alcoolice, se tratează foarte și foarte greu. Înseamnă că o persoană va veni de mai multe ori în tratament, va frâna, nu va fi capabilă de lucru. Înțelegeți? Un alcoolic, ori este capabil de lucru, va pune pe alți oameni în pericol. Înțelegeți? Viața altor oameni, va aduce suferința altor oameni, înțelegeți? Permanent va necesita asupra sa atenția polițiștilor, atenția medicilor, atenția deci rudelor, înțelegeți? Da? Vor suferi copiii care nu vor fi hrăniți, îmbrăcați la timp, da? Și noi dorim dezvoltarea țării. Și ca și contrazicere, eu aș spune, ca și contrazicere, între acești 13 ani, în loc să propășim, noi rămânem pe loc. Și poate și în careva măsură, noi continuăm degradarea. Înțelegeți? De ce eu, întâlnind în promovarea unui mod sănătos de viață prin școlile publice, chiar întâlnesc pe unii tineri care spun, eu nu înțelegem, că dumneavoastră spuneți că da, e problemă, dar banii mei și sănătatea mea. Îmi place să consum alcoolul. Și eu cred că nu este convingător ceea ce îmi spuneți și datele statistice. Îmi place să consum alcoolul și problema mea, ce vă pasă? Și atunci trebuie să-i răspund, tineri, acum îți pare că e problema ta. Dar când devii alcoolic, deja devine problema societății. Înțelegi, da? Deja trebuie să implici mai mulți oameni în ajutorarea ta. Înțelegi? Și dacă aduci suferința în viața altor oameni,
Deci, oamenii aceștia tot vor necesita ajutor careva, da? Sau familii distruse, sau copii născuți, deci cu careva grad din handicap, din invaliditate, din pricina abuzului de alcool. Deci voi, pe urmă, foarte ușor abandonați copiii aceștia și spuneți, da, nu vreau treaba să am eu cu creșterea acestui copil. Și pe seama cui cade acest copil nenorocit care s-a născut cu careva daune, dificultate de sănătate? Pe seama statului. Statul deja trebuie să mențină aceste aziluri specializate pentru copii care sunt născuți da, cu dificultăți de sănătate în urma abuzului de alcool a părinților. Și aici e problema. Care este situația acum la dispensarul republican de narcologie? Se adresează, cât de frecvent se adresează părinții copiii cărora ajung să fie alcoolici? Deci, dacă se vorbește care este trendul? De vârsta de adolescență, să zicem, se adresează mai rar. Da? Aș spune că mai des se adresează cu problema consumului de droguri, da? Care este în vogă printre tineret. Cu problema alcoolului se adresează mai puțin, deoarece în unele familii nu se observă această problemă. Adică familia nu vede că este o problemă, consideră că este ceva normal. Da? Spre exemplu, iată, într-o familie unde tata după serviciu consumă zilnic câte 2 litri de bere pe zi, el nu vede nimic nefast în faptul că feciorul după studii sau tot după o zi de muncă, da? De vârstă adolescentă, consumă jumătate de litru de bere și împreună ei la masă consumă, adică ei se relaxează după serviciu. Și în așa familie acest lucru se consideră absolut normal. Da? Și iarăși, consumul de alcool printre adolescenți, da, dacă este, să zicem, un consum moderat și persoana nu este conflictogenă, adică nu provoacă probleme acasă, băi, are puțin miros, nu e nimic strașnic. Adică, din aceste considerente, unii nici nu consideră că consumul de băuturi spirtoase poate provoca alcoolismul sau poate provoca dependență. Deci, în mare măsură, societatea consideră că alcoolici sunt cei care beau vodcă, fac abuz de vin. Cei care consumă bere este băutură spirtoasă ușoară și adică nu are efecte negative asupra sănătății. Dar cum poate un părinte să identifice care sunt simptomele a unui tânăr care este la etapa dependenței deja alcoolice? Cum poate un părinte să... În primul rând, se formează atracția psihologică. Da? Deci persoana are nevoie de a primi plăcere, da? Și el spune că eu primesc plăcere, mă relaxez în așa fel. Da? Deci schimbările bruște de dispoziție, oboseală frecventă, instabilitatea emoțională. Deci aceste lucruri deja pot fi ca niște indicii că deja există dependență, dacă evident se observă consumul frecvent. Da? Sau eu nu mai vorbesc de situațiile atunci când persoanele se intoxifică cu alcool. Da? S-a dus la discotecă și el a venit criță beat acasă sau l-a adus prietenii. Da? Asta se întâmplă o dată pe săptămână sau o dată în lună. Și părinții între asta nu văd problemă, dar asta deja este o alarmă că este o problemă și nu este ceva normal. Și ce le-ați recomanda părinților atunci când se confruntă cu astfel de situații, când copiii lor vin? În primul rând, cu cât adresarea este mai timpurie la specialiști, cu atât este mai ușor de a depăși această problemă. Pentru că marea majoritate se adresează atunci când deja este formată dependența și atunci când deja există sevrajul, da? Sau abstinența în urma dependenței fiziologice a organismului. Dar sevrajul deja este, să zicem, el apare la alte etape a alcoolismului. Deci la primele etape a alcoolismului sevraj nu există. Adică sindromul de mahmureală, da? Atunci când are nevoie să se mahmurească. La primele etape el nu există și acest lucru poate fi neobservat. Dar în primul și în primul rând trebuie de adresat, evident, la specialiști, fără teamă și fără frică că va fi condamnat. Când spuneți de specialiști, la cine trebuie să se adreseze? La medici narcologi. Medici narcologi, pentru că este o afecțiune psihică și în special narcologii se ocupă de acesta. Adică noi ne ocupăm nu numai de persoanele care sunt grav bolnave sau sunt la o stadie avansată de dependență,
dar și cu lucru profilactic. Și cei care sunt la etapa inițială, adică numai la început, pentru că atunci este mai ușor să corectezi și comportamentul persoanei, să îi oferi și un tratament adecvat, adică social el este păstrat. Atunci când el deja a rămas și fără lucru, deja există și o degradare a personalității, sunt probleme din punct de vedere intelectuale, adică probleme de memorie sau alte consecințe somatice, este mult mai dificil de a trata, este nevoie de mai multe resurse de a reîntoarce persoana în societate. Da, la nivel psihologic, ce schimbări se produc la un consumator de alcool când vorbim despre minori? Deci, în primul rând, minorii sunt foarte vulnerabili la oricare influență a unor substanțe, pentru că este perioada de dezvoltare a organismului. Da? Deci și alcoolul, în special băuturile spiritoase ușoare, provoacă schimbări hormonale în organism în perioada de creștere. Aceste schimbări, ele lasă amprentă și sunt niște procese irreversibile. Adică dacă au intervenit niște schimbări hormonale și acest proces devine un proces cronic, asta afectează adolescentul pe toată viața. Respectiv, la vârsta de 25, el deja are probleme cu potența, la 30 de ani are probleme cu memoria și așa mai departe. Deci, sau suferă de obezitate, sau din contra, da? Adică poate deveni anorexic sau să facă altă dependență. Adică, respectiv, eu cred că este important de a atrage atenție, pentru că atunci când organismul este în proces de dezvoltare, alcoolul are un efect foarte nefast asupra organismului și ca personalitate deja, da, dacă fiziologic să vorbim, să distrug legăturile neuronale. Asta evident nu va oferi posibilitatea ca el să se dezvolte, să se afirme ca personalitate, pentru că el nu-și poate bine coerent lega gândurile. Are probleme careva cu memorie. Iarăși, capacitatea de însușire de învățare scade capacitatea de învățare și însușire. Respectiv, ca personalitate, ca persoană, el se dezvoltă, da? Adică nu se dezvoltă. Caracterul, iarăși, poate deveni impulsiv sau din contra apatic, el poate deveni depresiv, adică niște tulburări de comportament, care ulterior, la rândul său, poate genera și niște tulburări psihice de genul psihopatiilor, de genul altor afecțiuni psihice, epilepsie alcoolică care apare în urma abuzului de alcool și multe alte afecțiuni psihice. Deci depresie, anxietatea, da, neuroza la fete în special. Adică... Aș vrea să discutăm acum un pic despre Programul Național privind controlul alcoolului 2012-2020. Unul din obiectivele pe care și-l propune guvernul sună așa: implementarea restricțiilor privind accesul la băuturile alcoolice persoanelor până la 18 ani și persoanelor în stare de ebrietate. În acest sens, domnule Groșan, în ce măsură credeți că îi reușește statului să pună aceste restricții, să impună aceste restricții copiilor, minorilor și persoanelor care dependesc de alcool atunci când încearcă să procure alcoolul în magazin? Noi am discutat un pic despre problema aceea că ce privește interzicerea procurării alcoolului, sunt puse legii ce privește băuturi tare alcoolice. Dar ce privește bere sau devin acestea de modă pentru tineri gin tonic, da? Gin tonic. Deci, practic, gin tonic și este făcut pentru a fi procurat din partea minorilor sau din partea tineretului. Și deci aici nu sunt puse lege, nu este limită. Știți, și copii sau adolescenți foarte, foarte ușor pot își procura alcoolice ușor, deci băuturi ușor alcoolice. Dar de fapt, când noi vedem cum afectează berea sau gin tonicul, deci formarea corpului, formarea mentalității, dezvoltarea, da? Atunci când taman, deci merge spre creștere și formarea corpului în sens hormonal, da?
când devine persoană matură, vedem că deci, atacul este foarte puternic aici dat. Da. Ce este mai nociv? Berea sau vinul asupra organismului? Berea. Sigur că berea este mult mai nocivă. De ce? De atât că deseori noi știm că foarte, foarte multe bere astăzi se produce din hamei sintetic. Da? Noi știm că deci, se face într-un mod sintetic. Atunci, băuturile acestea sintetice, cu adevărat, ca și drogurile sintetice, da? Sunt foarte și foarte nocive. Noi știm ce se întâmplă și în Rusia, nu numai în țara noastră, în privința alcoolului. Și noi, ca medici, descrim alcool, orice substanță de drog, prin două momente. Deci, orice substanță de drog dezvoltă dependența și apoi distruge sănătatea. Și atunci noi putem aplica anume alcoolul la substanțe de drog și ar trebui să fie aplicate, că ea și este substanță de drog, că ea dezvoltă dependență și apoi parvin problemele cu sănătatea. Și de ce problema între aceea că noi nu ne dăm seama că chiar legile cele care le băgăm, crezând că le protejăm pe tineri, totuși le promovăm din alt punct de vedere când dorim să aducem cultura vinului și arătăm că datorită băuturilor alcoolice poți să devii mai vesel, mai primit, înțelegeți, da, în careva societate. Deci poți să te relaxezi, asta îți aduce un careva pic de fericire, înțelegeți, da? Și atunci tinerii cred că, cu adevărat, fiind goi spiritual, deci având golul acesta, ei doresc să-l îndeplinească, ei caută totuși careva satisfacție în viață, careva plăcere, careva veselie. Deci, înțelegeți? Și căutând acestea, le găsesc acolo unde le promovează la cultura vinului, da? Sau băuturilor alcoolice. Dumneavoastră, cum credeți? Se respectă legea care interzice agenților economici să vândă alcool Deci unii agenți economici în mare măsură respectă, dar da, iată cum a spus și domnul Groșan, că băuturile, deci practic cei care sunt consumatori de alcool, aceasta nu prea mult îi afectează, pentru că dacă este interzis să procure vodcă, el își ia bere sau gin tonic. Respectiv, nu tot timpul poate este respectat vânzarea de către minori, pentru că lucrul ăsta nu este verificat. Adică copilul poate să arate mai matur și nu fiecare copil se duce cu buletinul de identitate la magazin sau vânzătorul nu poate să-l depisteze că are el 16, a împlinit 18 ani sau încă nu și este minor. Și chiar și dacă în unele, cred că, magazine unde acesta se respectă cu strictețe, adolescenții sunt șmecheri, adică poate să apeleze la un matur ca să-i procure, să zicem, acea băutură spirtoasă dacă sunt adolescenți și respectiv nu le vor vinde. Adică cel puțin această lege cred că se respectă în societate, prin magazine și așa mai departe. Nu știu care este situația la cluburile de noapte. Și în ce măsură acolo se respectă, da? Adică, pentru că marea majoritate tineretului acolo se antrenează și în consumul de droguri și în consumul de alcool. Mulți copii vin și cumpără băutură tare sau țigări pentru părinții lor. Da, sau pentru că iarăși părinții nu consideră că este ceva urât sau ceva rău în faptul că a trimis copilul să cumpere o pâine și tata un pachet de țigări sau o sticlă de bere. Copiii preiau acest comportament și îl preiau ca ceva normal. Și lui atunci când îi se spune că nu trebuie să consume alcool, trebuie să duci un mod de viață sănătos, la el apare un paradox. Dar cum? Dacă tata meu consumă alcool și cu el tot e normal, el lucrează, încă nu e eliberat de la lucru, are serviciu, are familie, eu parcă învăț, adică totul e normal. Ceea ce se spune că are consecințe nefaste nu este adevărat. Și adolescenții nu prea se dau cu întrebarea, într-adevăr, cum a spus și domnul Groșan, caută plăcere și calea cea mai ușoară. De ce eu trebuie să mă duc să primesc plăcere să mă duc la sala de forță, da, să transpir acolo o oră jumătate ca să primesc ceva puțină plăcere, când eu pot să consum un lichid care îmi schimbă dispoziție imediat, peste 5 minute. Și ba mai mult ca atât, fiecare consideră că eu îl consum în limitele normei. Eu nu depășesc normă. Adică eu îmi dau seama ceea ce fac, dar
treptat, antrenându-se în acest consum, persoana devine dependentă și treptat, cu timpul, își pierde acest control. Un alt obiectiv al acestui program național este informarea până la 75% din numărul total de minori despre riscurile consumului de alcool. Și obiectivul este pus până în anul 2016. În ce măsură credeți că s-a reușit statului să informeze minorii în proporții, să zicem, de 50-60%? Domnule Groșan, știu că dumneavoastră și sunteți un activist și activați în cadrul unui proiect în care promovați modul sănătos de viață. Știți, de fiecare dată mi-e groază când mă gândesc la acest paradox, căci adolescenți, dorind, înțelegând pericolele în care sunt dispuși adolescenți și tineri ce privește abuz de alcool, tot atunci, deseori, când se adună pentru o părtășie, pentru o bucurie, pentru o festivitate, luând un pahar de rachiu, pronunță fim sănătos. Să fim sănătoși. Da? Și o contrazicere totală. Deci atunci când noi știm că rachiul și mai ales abuz de alcool nu duce niciun fel de sănătate, distruge pancreasul, noi știm, da? Distruge mentalitatea, ridică tensiunea, deci, și așa mai departe. Noi nu ne concentrăm asupra aspectului medical, dar noi știm că deci, vorbim despre distrugerea sănătății. Așa se formează gândirea tinerilor. Înțelegeți? De pe Piața Dunării Mare poate fi ridicat pahar la începutul festivității, spune, fim sănătoși. Și atunci cred tinerii că aici e sănătatea, nu? Ce este tare mult prețuit față de părinți? Atunci când se dau sondajele și întreabă pe părinții ce cel mai mult prețuiți în familie. Deci, și unii dintre răspunsuri prețuim sănătatea. Înțelegeți, da? Unii. Clar că armonie acolo, dragoste în familie, da? Deci, prețuim sănătatea. Asta este valoare. Cum reacționează tinerii la care vă adresați și le explicați despre riscurile consumului de alcool? Care este reacția lor la lecțiile pe care le faceți? Da, știți, atunci când le arătăm totuși unii video cu consecințe, le arătăm persoane care ajung deja tineri, care ajung la consecința abuzului de alcool. Și deseori este foarte interesant, am găsit careva video prin internet, atunci când se face paralel această reclama băuturii, cât de atractiv este prezentat acea bere, acel vin, da? Cât de atractiv, frumos. Și apoi arăți consecința. Când stau tinerii, iertați, pișați, da? Când stau tinerii, deci vomitați în toate excrementele lor, da? Când deci sunt vopsiți pe față de colegi, știți, cu marker, că el nu înțelege ce se întâmplă și cineva îl vopsește pe față și îi scrie ce vrea, ce dorește, ca el apoi, revenind în sine, uitând în oglindă, se sperie, să aibă un șoc, înțelegeți, da? Câtă violență da, se întâmplă în stare de ebritate și așa mai departe. Și de aceea noi trebuie să aducem cu adevărat statisticile, ce se întâmplă, câte crime sunt provocate din partea abuzului de alcool, persoane acestea care deja au degradat total, chiar tinerii, da? Arătând centre de reabilitare, ce se întâmplă? Ce fete tineri, uitați-vă înfățășarea ei. Cândva au fost o tânără destul de atractivă, simpatică. Ce s-a făcut din sine, da? Cum arată personalitatea aceasta în prezent, da? Fiind independent de alcool. Și cred că noi dorim să le aducem vizual și câteva materiale prin care să le arătăm. Uitați-vă tragedia. Și atunci când se reclamează careva băutură, berea sau... Deci este prezentată până atât ca și te face fericit. Dar trebuie să arătăm nefericirea. Câte divorțuri din pricina alcoolului, da? Câte familii distruse, copii părăsiți, copii născuți cu inteligența scăzută. Sau chiar aduc tinerii și le spun, dragii mei, dumneavoastră știți că abuzul de alcool din partea părinților poate cauza scăderea indexului IQ, deci inteligenței, copiilor noi născuți. Și atunci, uitați-vă, dintr-un punct de vedere, din la prim vedere, nu observi. Copil s-a născut, te bucuri la el. Ei, poate a început să vorbească un pic mai târziu decât tot ceilalți. Ei, și alții, nu-i mare problemă, da? Dar când merge la școală, își dai seama că nu poate însuși materialul, că nu are memorie,
că de a învăța tablă înmulțirii este deci enorm de greu, deci a învăța de a citi și așa mai departe. El nu-și găsește locul în clasă și atunci ce fac părinții? Părinții, ca să-l educe, deci să-l impune, să învețe lecțiile, îi trag o mamă de bătaie, știți? Cred că așa trebuie de educat copilul. Și odată și învață. Cât eu pot să mă repet. Dar cine ar trebui să fie bătut în cazul acesta, da? Părintele, care a cauzat. Copilul nu este vinovat. El s-a născut cu indexul inteligenței mai scăzut din pricina abuzului de alcool. Sau, cum se spune, odată în lună părintele se îmbăta. Odată în lună. Și deja, asta este suficient, această dozaj, este suficient ca să provoace deja dificultăți la nașterea generației viitoare. Și noi dorim să propășim, dorim să avem copii inteligenți, copii care estimează părinții, copii care vor fi capabili să învețe, să aducă un progres în societate și nu ne gândim la acest nivel. Deci, și de ce? Noi trebuie să le educăm când va veți deveni părinți. Înțelegeți? Interesant că chiar la cei care rațiunea nu este destul de bine dezvoltată, la copii care rațiunea nu este un pic scăzută, da? Spunem că e această inteligență. Noi știm că noi ca și ființe umane mai avem în noi și partea instinctivă. Dar partea instinctivă este de fiecare dată controlată de rațiune. Dar dacă rațiunea este mai scăzută, iese suprafața partea instinctivă. Și atunci cu ce noi ne confruntăm? Că tinerii, la o vârstă foarte fragedă, deja încep să practică sexul, de atât că sunt dominați de comportament instinctiv. Apoi, instinctul autoapărării. Cum el va lucra atunci când un copil permanent nu-și găsește locul deci în clasă și nu poate să se supună. Deci așa s-a format caracterul. Și atunci când permanent îi face o învățătoare, o observație, atunci instinctul autoapărării lucrează în modul următor. Dar de ce permanent eu? De ce nu vedeți pe altcineva? Dar de ce cum ceva eu sunt vinovat? Înțelegeți? El se apare pe și nu conștientizează faptul că observația este făcută spre binele lui. Înțelegeți, da? Și deja el privește lumea ca și agresivă împotriva lui. Pur și simplu, de atât că inteligența este un pic mai scăzută și partea instinctivă mai mult îl controlează, da. Și deja vorbește despre comportamentul acestei persoane. El deja va privi lumea agresivă față de sine. Și singur va fi agresiv față de societate. Dacă e să vorbim despre soluții, atunci, cum credeți, domnule Ianovski, ce ar putea face societatea, ce ar putea face fiecare om în parte pentru a preveni astfel de situații în societatea noastră, pentru a schimba lucrurile spre bine? De unde începe această educație? Deci, în primul rând, educația începe de la propria persoană. Deci, fiecare familie, da, dacă ar începe de la sine și s-ar discuta în familie problema abuzul de alcool și problema dependenței, da? Nu numai faptul că asta este rău, da? Că unii consideră că asta este, pur și simplu îi spun copilul că asta este rău. Și atât. Dar de ce asta este rău? Cam nu prea se explică, pentru că poate nu sunt informați bine. Și, da, și maturii nu prea știu multe momente și nuanțe. Unii consideră că în genere nu este necesar de a discuta pentru a nu captiva atenție spre acest subiect. Las că el o să afle la vârstă, el când o să crească mare, atunci am să vorbim și am să discut și am să-i explic. Acum, la 14 ani, de ce trebuie să vorbesc? Da, prea devreme. De ce trebuie să vorbesc despre... Dar anume aici și la vârsta respectivă trebuie de vorbit și de consecințe și de pericole și cum se formează dependența. Da? Dacă părintele nu poate explica, respectiv se pot adresa la specialiști, adică la medici narcologi care o să-i explice. Da, noi mergem, promovăm, facem lecții de prevenire a abuzului de alcool în instituții de învățământ și așa mai departe. Deci acest lucru se face, dar societatea are o atitudine câteodată neglijentă, pentru că atâta timp cât asta nu mă afectează personal, nu am nevoie să știu despre asta. Când o să mă confrunt, atunci o să mă informez și o să mă interesez. Și atunci deja când se confruntă cu problema, deja este, să zicem, cam târziu. Pentru că neglijența asta duce, sau indiferența asta, chiar și a fiecărui membru a societății, da, atunci când vede un copil intoxicat cu alcool, dacă nu poate ajunge acasă sau altceva, adică
fiecare din societate ar putea cumva să contribuie. Deci a fost făcut un experiment în Rusia anterior, anul trecut, la un grup de adolescenți le s-a oferit, deci nu băuturi spirtoase, dar în ambalaja băuturilor spirtoase a fost turnată apă. Deci au fost niște actori care imitau comportamentul oamenilor în stare de ebrietate, da? Care stăteau în parc acolo și se relaxau. Deci scopul experimentului a fost că să observe câți cetățeni sau câți maturi se vor apropia de ei și îi vor face sau îi vor atenționa sau vor face careva observații sau vor încerca cumva să, da, să le pună în limite. Da, să le pună în limite. Da. Niciunul. Adică fiecare a trecut indiferent și pe alături pe lângă banca adolescenților care stăteau. Pentru că nu este problema lui personală. Da, pentru că nu este problema lui personală și cred că dacă ar fi, să zicem, la televiziune ar fi, iată cum în statele occidentale, este promovată reclama socială. La noi, referitor la alcool, reclamă socială nu există. În schimb, este publicitate de... Da, în schimb există publicitatea băuturilor alcoolice. Dar cred că asta ar fi și asta un moment foarte pozitiv pentru copiii care la vârsta, să zicem, neajungând până la vârsta de adolescență, da? Sunt destul de captivi, interesați la vârsta de 7 ani, de 6 ani, 5 ani de zile. Deci ei absorb tot ca bureta, orice informație și respectiv dacă la televizor el de mic copil vede publicitate de bere, el când crește mare, tendința de a fi matur, vreau și eu să fiu matur. De să încerc și eu să văd ce gust are, ce efecte are. Și deci astfel el este antrenat în consumul, chiar și, să zicem, nevrând, da? Se antrenează în consum, pentru că asta se practică la dânsul în companie, în ogradă, și asta este normal. După ce joacă un meci de fotbal, să servească toți câte o bere. Deci, care este utilitatea atunci acelui efort fizic sau sportului care l-au practicat? Atunci când ei, organismul când este puțin, da, slăbit deja, da, sau ars toate caloriile, el mai introduce o doză de substanță toxică ca, din contra, să inhibe și mai tare toate procesele. Dacă e să vorbim despre rolul bisericii în prevenirea consumului excesiv sau consumului de alcool, care ar trebui să fie rolul bisericii în acest proces? Știți, cu adevărat, biserica are un impact și o însărcinare din partea lui Dumnezeu să fie o biserică care ar trebui să influențeze, permanent să influențeze societatea. Noi știm că lumea n-a mai rămas tot aceeași lume după venirea Domnului Iisus Hristos în societate. După ce Domnul Iisus Hristos s-a întrupat, a trăit viața și apoi s-a înălțat în ceruri, foarte multe lucruri s-au schimbat. Cu tot, noi știm că ce vorbim despre femeie, da? Rolul femeii în societate. Cum femeia era apăsată în antichitate, da? Deci atunci până la Domnul Iisus Hristos și care valoare a pus Domnul Iisus Hristos asupra femeii. Da? Apoi vorbim despre robie. Deci că Domnul Iisus Hristos a schimbat gândirea ce privește robia. Și noi am capătat multe valori democratice, practic în baza celor care ne-a adus biserica. Biserica Domnului nostru Iisus Hristos. Da? Și tot așa și în privința alcoolului. Cred că biserica ar trebui să facă mai mult pentru a educa tineretul în sens creștin. Să fie introduse programele creștine în tabere creștine. Biserica mai mult se implice, se permite deci promovarea unui mod nu numai sănătos de viață, dar și unui mod creștin de viață, căci un mod creștin de viață și este în sine sănătos. De atât că principiile creștine, să-și iubești pe Domnul Dumnezeul tău, da, din toată inima, și pe apropiatul tău ca pe tine însuși. Și să lămurim că în aspectul acesta, da, dacă își iubești apropiatul tău, își iubești părinții, își iubești țara, atunci ar trebui să te obții de abuz de alcool. Dar ce e de făcut atunci când oamenii zic cum pot să am eu încredere în clericul meu, în preotul, dacă stăm la o băutură în bar împreună și consumăm alcool?
Da, știți, aici cu adevărat e o mare problemă. Cum se zice, copiii vor face noi ceea ce noi spunem, copiii vor face ceea ce noi facem. Înțelegeți? Deci noi trebuie să fim exemple, ca și creștini. Să fim exemple și să înțelegem căci clericul sau părinte spiritual sau deci preot din biserică, pastor din biserică ar trebui să fie un exemplu. Cei care frecventează biserica, cei care se consideră creștini, ar trebui să fie cu adevărat exemple ce privește consumul de alcool. Și atunci când poți să-i spui de multe ori copilului nu consuma, atunci când el practic te vede permanent sau din când în când consumând alcool, deci atunci poți să nu-i mai spui. El va face ceea ce vede. Și de aceea biserica ar trebui și creștini, cei care se consideră creștini, ar trebui să înțeleagă responsabilitatea lor prin exemplu. Care exemplu îi redau generației viitoare, da? Sau generația acum care crește. Și noi vedem că exemplul, din păcate, este foarte negativ. Înțelegeți, da? Noi facem un concert frumos, deci aducem o masă de oameni la stare de ebrietate, chiar până la gradul destul de avansat. Și atunci dorim careva schimbare spre bine, înțelegeți? Dorim careva schimbare spre bine. Căci spiritualitatea, cu adevărat, este scăzută, degradată, dar în lipsă de spiritualitate nu poți lămuri că abuzul de alcool în sine prezintă un păcat, abuzul de alcool. Atunci când nu te mai controlează cu adevărat gândirea și rațiunea, dar te controlează vinul, da? Și este așa o zicală, da? Aceea ce are un om treaz pe minte, om beat are pe limbă, da? Deci nu te mai controlezi. Și multe lucruri, multe probleme se produc anume în stare de ebrietate. Și aceea, la murit, ar trebui biserica mai mult să se implice în educarea. Eu cred că bine în țara noastră este stabilit, chiar și deci, lecții de religie, da? Sunt stabilite aceste lecții. Și dacă, cu adevărat, cei părinți spirituali, preoți, pastori, membri ai bisericilor, se vor implica cumva, să le aducă un standard de spiritualitate, aducând, împlinind și acel gol, da? Împlinind și acel gol, împlinind acea satisfacție și lămurind că a fi fericit, poți să fii fericit fără alcool. Atunci când te bucuri de prieteni, te bucuri de viață, când ai o privire de ansamblu asupra vieții și valoarea de sine, o prețuiești, da? Atunci când tu înțelegi chemarea ta, cât de mult te iubește Dumnezeu, ca și Tatăl nostru care este în ceruri, da? Și atunci când ei înțeleg propria valoare în ochii lui Dumnezeu, înțeleg chemarea lor, înțeleg ce aș putea ei aduce printr-un mod sănătos de viață și înțeleg pagube, îi pot cumpăra. Ce alegi? Știți cum se zice Dumnezeu? Viață și moarte ți-am propus, binecuvântare și blestem. Fiecare poate alege. Aș vrea pe final să vă pun o întrebare și să-mi răspundeți cu da sau nu. Credeți că există o speranță pentru Republica Moldova pe termen lung? La capitolul la care discutăm, domnule Ianovski. Cred că da. Adică speranța oricum tot timpul există printre cei cetățeni, da? Adică printre noi speranța oricum există. Va fi de lungă durată sau nu, vom vedea, adică anticipat, dar situația la momentul dat e clar lucru că este foarte alarmantă. Domnule Groșan? Eu cred că da, speranță este. Dar speranța aceasta, cu adevărat, noi putem să o primim și să o menținem prin credința în Domnul nostru, care ne dă înțelepciune, ce să facem, care ne dă curaj să facem ceea ce este corect, că deseori noi suntem foarte timiți să facem ceea ce este corect, știți? Și le lăsăm pe cei care fac lucrurile incorrecte, da? Ei să-și deregleze și să aducă, da, influența. De ce curajul noi trebuie să-l primim și speranța să primim cu adevărat prin Domnul nostru. Domnilor, vă mulțumesc pentru participarea la emisiunea noastră și vă doresc toate cele bune. Mulțumim. Mulțumim. De asemenea. Mulțumim. De asemenea.